Și boom, m-am spawnat în map 1. Mă uit în cufăr, sabie level 1. O pun în mână, sunt echipa băi. Să rup în gură când se bat răi. Uite cum vine nivelul. Trec la lup, deja visez oțelul. Trec la urs, unde neoprit. Am uitat magiile, fac am murit. Îmi dau respawn în map 1. Fix la intrare, uite vine unul. Zice să-i dau și lui câvâi teme, că viața e crudă, serverul harvere. Nu-ți dau nimic, tempula mea. Marș la farma lângă stânga aia. Acolo îți pică bamblame de lup. Vinde iteme, numai de up. Grade, man, asta e chemarea. Stau la farm de acum toată seara. Stau și farmez cu șamanca în față. Sunt farmer pe meti, îmi bag pula în viață. Solo. Și pentru abonații mei 2000 de euro. Pentru băieții care farmează zi și noapte. Farmatul pentru noi e o joacă. Zi de zi pe fierară luăm în cioacă. Dacă mai zice că ai eșuat, iau ranga de jos și îi dau un cap.